ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Alexandra, iar în videoul de astăzi vreau să vă povestesc ce a însemnat să mă mut dintr-o casă în alta în Londra, într-o perioadă de pandemie și cum am observat că s-a modificat piața chiriilor în Londra în momentul de față. Trecem cu toții printr-o perioadă incertă, iar la mine incertitudinea cauzată de pandemie a fost completată, să zic așa, de o schimbare majoră personală. Împreună cu prietenul meu am luat decizia să ne separăm cel puțin pentru o perioadă, așa că nu a fost nici cea mai simplă decizie de digerat și de înțeles, nici un moment foarte potrivit să continui cu vlogul. De asta am și avut din nou niște pauze destul de mari. Dat fiind faptul că a trebuit să schimb chiria acum, în vremurile astea în care și economia se resimte ca fiind schimbată și nu într-un sens bun, suntem și în al doilea lockdown în Anglia, practic. E a doua carantină generală pe care o resimțim cu toții acum. Am ales să fac o mică pauză și să-mi adun gândurile și trăirile, dar acum revin pentru că am acumulat niște experiență, să zic așa, am căutat de case și pot să vă împărtășesc și vouă din experiența mea. În primul rând, atunci când am început să caut case, am început din start cu anumite gânduri și dorințe. Știam exact ce îmi doresc de la camera în care urma să mă mut și mai ales că veneam dintr-un spațiu în care m-am simțit foarte bine și era o casă mare în care într-adevăr locuiam 8 oameni, dar nu resimțeam numărul de oameni, ci resimțeam un confort pe care l-ai atunci când te întorci acasă seara de la muncă. Aveam și o grădină foarte mare, aveam și un living room foarte mare, separat de bucătărie și atunci cumva din start căutarea mea a presupus niște ținte clare. Ce e foarte important de ținut cont în momentul în care vă mutați în Anglia sau vă mutați dintr-o casă în alta, primul lucru este să știți că e nevoie de un depozit. Depozitul este de fapt echivalentul unei luni de chirie sau a 6 săptămâni, depinde cum vi se cere de către agenția prin care închiriați sau de către proprietar, dacă închiriați direct de la proprietar. Așa că depozitul ăsta poate să însemne destul de mulți bani, pentru că, după cum știți și voi, indiferent că cunoașteți pe cineva aici sau locuiți aici, chiriile sunt exorbitante, sunt exagerat de scumpe și ca să te gândești că dacă plătești 500 sau 700 sau 800 de lire pe lună pentru chirie, tu mai trebuie să dai încă o dată suma respectivă, ca proprietarii sau agenții să aibă certitudinea faptului că tu ai o situație financiară stabilă și poți să locuiești în casa respectivă și îți permiți chiria. Ei bine, pentru că asta e unul dintre lucrurile de care trebuie să țineți cont. Al doilea lucru este legat de faptul că se cer payslip-urile din ultimele 3 luni de obicei. Asta înseamnă câștigurile tale pe ultimele luni de muncă. Aici am avut o problemă mare și, să fiu sinceră, am crezut că nu o să mă primească nimeni în casă și asta pentru că payslip-urile mele în ultimele 3 luni arătau foarte puțin credibile. Dacă te uitai la cât de puțin am câștigat, nu ai fi avut curajul să-mi dai casa în chirie pentru că te gândeai că nu pot să-mi permit. Perioada de pandemie, când oamenii îți cer payslip-urile să verifice că poți să plătești locul respectiv, iar tu ai stat izolat în casă pentru 6 luni și ai luat doar furlough de la guvern. Practic ai primit niște bani, un ajutor de la stat ca să reușești să te întreții o perioadă. Treaba asta a fost în același timp frustrantă pentru că suntem cu toții într-o perioadă în care am fost blocați în starea de urgență, am stat în case, restaurantele au fost închise. Așa că eu de la unul dintre joburi, cel de la recepție la restaurant, practic nu lucrasem luni de zile. Și atunci primisem doar ajutorul de la guvern și
Școlile erau din nou închise în perioada respectivă. După cum știți, cei care sunteți pe canal, am și al doilea job la școală, lucrez cu copiii cu dizabilități și cu autism. Și atunci a fost o perioadă în care efectiv am încasat foarte puțini bani și conform încasărilor nu mi-aș permis să mă mut. Am rătăcit destul de multe case care îmi plăceau din cauza asta, dar în același timp credeam că oamenii vor fi mult mai empatici și vor înțelege că situația e peste tot la fel în momentul ăsta. Sunt în zona Ealing, care e o zonă frumoasă din vest. Nu e o zonă foarte centrală, dar e o zonă înverzită și safe și în care chiar găsești absolut tot ce vrei, de la magazine la, nu știu, chiar orice vrei, restaurante și așa mai departe. Un alt lucru important de știut este că, în general, în țara asta, acum plus minus, evident, sunt și situații excepționale, dar, în general, contractul se semnează pentru un an sau pentru 6 luni, cu posibilitatea, dacă semnezi pentru un an, să pleci după 6 luni sau dacă semnezi pentru 6 luni, să pleci după 3 luni. Asta e un alt lucru de ținut cont. Într-adevăr, există variante în care puteți să plecați mai devreme, dar trebuie să găsiți un înlocuitor. Acum, pentru că trebuia să mă mut singură și lucrurile s-au schimbat foarte mult, în momentul de față e o gaură financiară, să zic așa, atât pentru mine cât și pentru prietenul meu, pentru că înainte plăteam chiria pe din două, asta însemna 500 de lire plăteam eu, 500 plătea el, împărțeam banii pentru chirie. Singurul lucru care rămâne o constantă este transportul, pentru că fiecare plătea în funcție de unde mergea la locul de muncă. În momentul în care am ales casa, am ales-o ținând cont și de fiecare dată încerc să țin cont și de distanța față de mijloacele de transport în comun. Londra, ca și orice oraș foarte mare, nu e neapărat cel mai safe oraș. Și atunci, întorcându-mă uneori seara de la muncă, în vremurile normale, nu vorbesc acum de lockdown, vreau să știu că la câteva minute distanță de metrou, de overground sau de autobuz, e casa mea și nu trebuie să mă aventurez prea mult noaptea singură pe străzi. Legat de ce am observat în ceea ce privește prețurile chiriilor în momentul ăsta, evident nu pot să dau un fel de analiză a pieței într-un mod profesionist, pentru că nu sunt în domeniul proprietăților. Dar ce mi s-a părut mie este că am găsit chirii care aveau prețul mai scăzut în zona centrală, adică în zone foarte bine cotate, cum e Notting Hill. Am găsit camere la același preț precum e camera în care locuiesc acum, dar deși e tentant să locuiești în centru, în momentul ăsta e și situația asta de toate restaurantele, toate puburile sunt închise, dar motivul pentru care nu am ales camera respectivă, care era destul de ok, a fost pentru că era mult prea mică, iar unde m-am mutat într-o cameră în care chiar am spațiu să mă desfășor. Și atunci am spus, ok, prefer să stau în zona 3, locuiesc în vest, în Acton, dar când mă întorc acasă să am spațiu unde să mă manifest. Acum ține foarte mult de preferințele fiecăruia dintre noi, ține cont de bugetul, evident, pe care îl avem la dispoziție. Eu am preferat mereu să cheltui ceva mai mult pe chirie și să-mi placă condițiile și pot foarte lejer să reduc cheltuielile pentru haine, spre exemplu, sau pentru make-up sau pentru alte lucruri care ar putea fi la fel niște preferințe pentru fiecare dintre noi. Așa că spațiul am luat în calcul să fie într-un anumit fel când m-am mutat și pentru că se presupunea că va fi un al doilea lockdown și mi-am dorit mult de tot să existe și o sufragerie unde să ne petrecem timpul, fiind blocați în case, parcă simți nevoia să te muți dintr-un loc în altul. Și atunci, de exemplu, căsuța pe care o văzusem în Notting Hill nu avea sufragerie și am zis, ok, dacă stau într-o cameră foarte mică și nu e nici sufragerie, o să mă simt mai constrânsă. Dar la mine ce a funcționat momentan, și asta nu funcționează de fiecare dată, a funcționat faptul că nu mă grăbeam să schimb locul. Adică nu
puteam să caut atât de mult până când găseam lucrul potrivit. Dacă aș fi fost constrânsă, ar fi trebuit să iau o cameră mult mai repede și poate că nu ar fi avut tot ce mi-am dorit. Deci asta ține de foarte multe, nu e o regulă ceea ce am trăit eu și cum am experimentat eu căutarea, dar ce sfătuiesc în general este să știți ce căutați, să faceți o balanță între bugetul pe care îl aveți și ceea ce așteptați de la casele respective. Eu, să fiu sinceră, m-am contrazis cu foarte mulți agenți imobiliari de aici, care îmi spuneau că am prea multe preferințe, dar când vin în Anglia și muncești pentru o chirie atât de scumpă, mă gândesc că trebuie să ai și niște condiții care să se justifice pentru banii pe care tu îi dai. Practic, o mare parte din suma pe care noi o câștigăm muncind aici o dăm pe chirie. Ce am mai observat, ce am întrebat agenții sau proprietarii din zonele bune, i-am întrebat de ce au lăsat din chirie. Iar răspunsul general valabil a fost că înainte acele case se dădeau multe dintre ele, se închiriau în regim hotelier, ca pe site-uri de, spre exemplu, Airbnb. Și turiștii care veneau se cazau clar în centru. Acum, pentru că turismul stagnează, așa cum vedem, destul de mult și nu mai au cui să închirieze în acest tip de regim, preferă să lase din sumă și totuși să aibă un venit lunar. În momentul ăsta, pentru mine e un loc foarte fain și o să creez un video despre locul în care stau acum și ca paranteză am avut noroc să nu fiu întrebare de payslip-uri când m-am mutat aici, pentru că altfel aș fi fost refuzată din nou și ar fi fost destul de greu să găsesc un spațiu. Dar, cumva, prin noroc, oamenii au avut încredere că o să plătesc și nu m-au întrebat nici de recomandări. Apropo de recomandări, uneori se cer recomandări fie de la locul tău de muncă, de la șefii tăi, fie un fel de scrisoare de la oameni care te cunosc și să aducă cumva o garanție a faptului că tu ești un om care va respecta anumite lucruri. Vreau să zic că am căutat o lună de zile, noaptea și dimineața. Am folosit mai multe site-uri pe care le știu, dar în special Spare-Room. La final o să vă las link cu câteva site-uri pe care vi le recomand dacă trebuie să căutați chirii în Londra și care sunt site-uri sigure unde găsiți proprietari sau găsiți agenții care sunt dispuse să vă susțină în procesul ăsta de căutare. Am trimis peste 200 de mesaje pentru peste 200 de camere. Știu că sunt fixist atunci când caut ceva, mai ales spațiul în care stau, dar nu am cedat până când nu am găsit locul cu cerințele pe care le aveam și la bugetul pe care îl aveam. N-am vrut nici să mă întind prea mult, așa că da, asta a însemnat procesul, a însemnat să trimit foarte multe mesaje și a însemnat să am foarte multe vizionări. Asta e o pădure la 5 minute de mers pe jos de unde locuiesc acum. Am văzut și un șoricel, super. Și da, îmi place deseori să trec pe aici, acolo e o veveriță. Se întâmplă uneori să te muți mult mai departe, să plătești mai puțin, cu 100-200 de lire, dar merită în cazul în care jobul tău e în preajmă. Dacă nu, ia-ți în calcul faptul că o să plătești transportul și o să ajungi cam la aceeași sumă la chirie. Un alt lucru pe care l-am sesizat căutând în atât de multe locuri și vizionând zeci de case, este că iluzia internetului și a fotografiilor și realitatea de foarte multe ori diferă foarte mult, foarte mult. Au fost case frumoase în fotografii, dar când am ajuns acolo, pozele probabil erau făcute cu 5-10 ani în urmă, când mobila era nouă și când casa era în condiții bune. Au fost foarte multe case murdare. În momentul în care se deschidea ușa și simțeai mirosul, îți dădeai seama că nu vrei să stai acolo, chiar dacă în esență casa arăta bine și tu îți dădeai seama că dacă era curat ar fi avut potențial. Vă mulțumesc mult de tot că ați urmărit acest video. Rămâne să mă întorc săptămâna viitoare cu o scurtă prezentare a casei și a oamenilor cu care m-am mutat. Și sper să avem cât mai multă activitate de acum împreună. Dați subscribe, share și lăsați-mi comentarii cu ce experiențe ați avut și voi sau ce altceva v-ați mai dori să creez ca și informații în săptămânile următoare.
Dacă nu m-ați urmărit pe Instagram, Alexandra Danciu 7 e Instagramul meu. Am uitat de fiecare dată când făceam vlog să-l promovez, dar acum puteți să mă găsiți și acolo. Ne vedem săptămâna viitoare și vă îmbrățișez pe toți. Pa, pa!